Bună ziua și bun găsit la canalul meu de YouTube, Oracol Scop by Mary. Vă mulțumesc tuturor pentru vizionare și doresc să urez bun venit noilor abonați. Mă bucur să fiu din nou cu voi, iar începând de astăzi, ne vom ocupa de citirile pentru luna noiembrie 2018, citiri care vor acoperi zona dragostei, a relației de cuplu și a iubirii. Iar pentru acest lucru ne vor ajuta două seturi de cărți. Primul, bănuiesc că îl cunoașteți deja, este vorba despre setul de cărți de oracol The Romance Angels, autoarea Doreen Virtue. Iar al doilea set de cărți este Limba secretă a culorilor, Oracle Cards, autoarea Ina Segal. Înainte de a începe la extragerea propriu-zisă, aș dori să vă vorbesc puțin despre acest nou set de cărți pe care l-am achiziționat recent. Și anume, este un set de cărți de oracol care cuprinde, mai puțin că sunt foarte mari și alunecoase, care cuprinde 45 de cărți de oracol și în fiecare carte, după cum se vede, este o culoare cu un mesaje pe care le vom descoperi pe parcurs. Este un set de cărți pe care am dorit să îl achiziționez. Culorile au o putere de vindecare a corpului, a minții și a sufletului de neimaginat. Iar acest set de cărți chiar ajută foarte multă lume. Deci, cam acestea sunt în mare cărțile. Sunt foarte mari, după cum vedeți, ca dimensiune. Și acum să vă spun câte ceva din cuprinsul acestui set de oracol despre care autoarea a dorit să vorbească. Și anume, deci, după cum se știe, de mii de ani, oamenii folosesc culorile pentru vindecare, pentru a crea frumosul și pentru a se simți mai radiant și mai plin de viață. Culorile ne sunt în viața noastră peste tot, în natură, în casele noastre, în hainele pe care le purtăm zilnic și chiar în mâncarea pe care o consumăm zilnic. Culorile au capacitatea de a asista cu puteri vindecătoare, multe condiții de sănătate, stres mental și niveluri de emoții. Chiar și multe business-uri și organizații de peste tot din lume folosesc anumite culori care sunt bazate pe proprietățile acestor culori și care au efect asupra clienților acestor business-uri sau organizații. De asemenea, se știe că multe spitale folosesc anumite culori pe pereții acestora pentru că sunt cunoscute a fi calmante și relaxante pentru pacienți. Suntem înconjurați peste tot de culori, culori care au o adevărată putere și ne influențează cu adevărat viața și experiențele pe care le trăim zi de zi, mai spune autoarea. Poți să-ți imaginezi o lume fără culoare? Monotonă și depresivă sunt doar câteva care
Îmi vine în minte, spune autoarea. Și acestea fiind spuse, în linii mari, vom trece la extragerea cărților pentru fiecare zodie în parte de această dată, pentru luna noiembrie. Și vom extrage 3 cărți din setul de cărți de Romance Angels, care vor reprezenta trecutul, prezentul și viitorul, și o carte din setul de cărți de oracol, limba secretă a culorilor. Bună ziua, Capricorn! Am ajuns și la zodia voastră, zodie de pământ, care începe din 21 decembrie și ține până 19 ianuarie. În următoarele minute vom extrage 3 cărți pentru voi din setul de cărți de Romance Angel al lui Dorin Vârciu, reprezentând trecutul, prezentul și viitorul, și o carte din setul de cărți de oracol al lui Ina Segal, intitulat Limba secretă a culorilor, carte care ne va ajuta și ne va spune cu ce culoare putem să lucrăm și ce recomandare are pentru noi pentru luna noiembrie 2018. Aceste citiri sunt valabile pentru relația de cuplu și a iubirii și a dragostei. Deci, haideți să vedem pentru voi, Capricorn, pentru luna noiembrie, ce mesaje și ce recomandări au cărțile pentru noi. Prezent, trecut și viitor. Și o carte din setul de cărți a Inei Segal, culoare care ne va ajuta și ne va asista pe parcursul lunii noiembrie 2018. Să vedem. Aceasta este prezentul pentru voi, Capricorn, iertând și învățând trecutul, eliberează-te sau dă-i drumul problemelor de control, iar viitorul, discuții de la inimă la inimă. Iar culoarea care ne va ajuta pe parcursul lunii noiembrie este tangerina. Ok. Le vom lua pe fiecare în parte și vom vedea mesajele și recomandările fiecarei cărți. Haideți să vedem ce mesaje are pentru noi. Ați avut parte în trecutul nu foarte îndepărtat, dragi Capricorn, de probleme de control, iar această carte vă recomandă să vă eliberați de control. Deci îi dai drumul controlului, ceea ce înseamnă că este timpul să dai voie situației să se desfășoare în mod natural, după cum spune și mesajul cărții. Îngerii romantici ți-au auzit rugăciunea cu privire la viața ta amoroasă. Este la libera ta alegere dacă îi vei lăsa să-și manifeste ajutorul dându-te la o parte. Încearcă să ții sub control alte persoane, încercând să ții sub control alte persoane sau situații, vei reuși să obții frustrări și să încetinești procesul de rezolvare a problemei. Sunt multe alte cazuri când viața își cere să iei inițiative și să îi preiei controlul, dar aceasta nu este una din acele situații. Sigur că este în regulă să ai preferințe, poți să practici vizualizarea și să reții intențiile. Poți să le spui îngerilor dorințele tale. Această carte dorește să-ți reamintească faptul că dorințele tale au fost auzite.
și și-au găsit răspunsul, dar poate într-un mod diferit de ceea ce aveai tu în minte. Fii deschis la toate posibilitățile și ai încredere în înțelepciunea infinită a lui Dumnezeu și în iubirea plină de compasiune. Problemele de control au la bază frica, temerile că alții, incluzând Dumnezeu, nu vor răspunde așteptărilor tale. Aceasta se mai numește și contur, ca și când trimiți Universului un scenariu despre modul în care vrei să se comporte toată lumea. Acest contur s-ar putea să-ți cauzeze omiterea modului minunat în care îngerii ți-au răspuns rugilor. Cheamă-i pe îngeri și roagă-i să-ți ridice nivelul de încredere, astfel încât să te poți bucura de căile creative prin care vine iubirea adevărată. A doua carte este Iertând și învățând, care reprezintă prezentul cu mesajul: pe măsură ce te eliberezi și te vindești de trecut, vei experimenta mai multă iubire în viitor. Arhanghelii iubirii ți-au auzit dorința pentru o mare iubire și ți-au trimis această carte ca să te ghideze. Ei văd că inima ta poate să primească și să dăruiască fericire romantică prin îndepărtarea păianjenilor din trecut. Îngerii știu că ai fost rănită înainte și că acum ești îngrijorată să nu fii rănită din nou. Dar apărarea ta creează bariere care nu permit iubirii să intre în viața ta. Vindecă-te de trecut și barierele nu vor mai apărea. Tu atragi în viața ta situații și relații care îți amintesc ceea ce ai experimentat în trecut, deoarece acesta este principalul instrument pentru vindecare. Pentru a schimba metoda prin care se construiește o relație într-una sănătoasă, este necesar să detoxifici orice supărare veche, învinuire sau neiertări, care poate le mai ții în tine. Aceasta include și iertarea de sine. Dacă îi chem pe arhanghel și îi rogi să te ajute să te eliberezi și să te vindești de trecut, ei vor ridica greutățile care te apasă, astfel încât inima ta se poate înălța la fericire. Iar a treia carte, care reprezintă viitorul apropiat, este Conversație sinceră de la inimă la inimă. Sunt recomandate discuții sincere despre sentimente unul altuia, după cum spune și mesajul cărții. După cum ne spun și îngerii iubirii care ne-au trimis această carte, viața voastră amoroasă are nevoie de o conversație cât se poate de sinceră cu partenerul. Adăpostești emoții care îți maschează sentimentele de iubire. Este încă timp să salvezi situația, dar se cere efort din partea ta. Este nevoie să inițiezi o discuție, probabil inconfortabilă, care are riscul de a-l supăra sau înfuria pe partener. Dar această mișcare este absolut necesară pentru a vedea și de a te asigura că te afli într-o relație sănătoasă și nu una toxică. Dacă e necesar, programează o ședință cu consilierul de familie pentru a facilita discuția. Un ajutor profesional ar putea conduce discuția de la vina aruncată unul asupra altuia spre rezoluție-rezolvare. Indiferent cum veți avea această discuție, fie doar voi doi, fie cu ajutorul neutru al specialistului, conversația de la suflet la suflet va aduce beneficii și o creștere personală. Amintește-ți că nu poți controla reacțiile celuilalt, poți doar să fii sincer în ceea ce privesc sentimentele tale
și ai puterea de a decide dacă îți dorești să mai rămâi în această relație sau nu. Împărtășindu-ți sentimentele, ai mai mari șanse să-i arăți partenerului nevoile tale, ceea ce este mult mai indicat decât să suferi în tăcere. Iar acum vom vedea cum vom putea lucra cu această minunată culoare de tangerin, care ne recomandă să fim spontani și să avem puțin distracție în viața noastră. Această culoare este o culoare a vibrațiilor, a creativității și a poftei pentru viață și vitalitate. Are capacitatea de a trezi energiile sexuale și creative, de a încălzi și de a îmbogăți curajul și spontaneitatea. Cunoștințele interioare, acțiunile, confidențele și determinarea sunt proprietăți ale acestei culori. Activează energia acestei culori și dezlănțuieți sălbaticul din tine. Poți experimenta cu această culoare de tangerin să-ți trezești creativitatea. Ce ți-ai dorit întotdeauna să faci și nu ai avut niciodată curajul? Înainte de a avea dubii, lasă, dă-i drumul controlului, așa cum ne spune și această carte, prima carte, Let Go of Control Issues, au o foarte mare legătură și se leagă bine între ele. Deci să dai drumul controlului și să-ți permiți să faci ceva sălbatic și spontan. Permite-i copilului din tine să iese la suprafață și să aibă o bună dispoziție. Apropie-ți mâinile pentru un minut și freacă-ți-le una de cealaltă. Apoi păstrează-le un timp departe una de cealaltă. Vizualizează această culoare de tangerin, o lumină strălucitoare de această culoare de tangerin în mâinile tale, în timp ce îți plasezi ambele mâini deasupra plexului solar, a inimii și a capului, pentru un minut la fiecare. Deci, un minut la solar plexus, un minut la inimă și un minut la cap. Plasează-ți mâinile, imaginându-ți că ai mâinile pline cu această culoare de tangerin, permițându-i culorii de tangerin să activeze buna dispoziție, distracția, spontaneitatea și aventura proprie din tine. Poți să începi să îți trăiești o viață extraordinară începând de astăzi. Spune următoarea frază: inteligență infinită. Acum trezește-mi creativitatea, spontaneitatea și aventura proprie. Sunt pregătită sau pregătit să permit distracției, râsului și bunii dispoziții să intre în viața mea.
Deci, pentru voi, Capricorn, pentru luna noiembrie, o scurtă recapitulare. Avem, la fel cum ne recomandă și culoarea de tangerin, prima carte, să dai drumul controlului și problemelor de control din viața ta, astfel încât situațiile să se desfășoare în mod natural. Următoarea carte ne recomandă să iertăm și să învățăm, sau iertând, învățând. Și pe măsură ce te eliberezi de trecut și de experiențele nu tocmai plăcute din trecut, îți vei putea experimenta în prezent momente prețioase în viața de iubire, în viața amoroasă. A treia carte este conversație sinceră, de la inimă la inimă. Trebuie să discuți onest despre sentimentele tale cu partenerul și viceversa. Iar culoarea tangerin ne va ajuta și ne va sprijini pe parcursul lunii noiembrie, fie meditând cu această culoare, fie purtând mai mult culoare, fie în îmbrăcăminte, fie tablouri sau orice altceva cu această culoare. Și ceea ce ne va permite să fim spontani și să permitem bunei dispoziții să intre în viața noastră, începând de astăzi. Acestea fiind spuse, Capricorni, eu vă doresc o lună noiembrie minunată, plină de iubire, înțelegere, multă afecțiune, multă sănătate, iar până data viitoare, numai bine!